La izvorul ăsta veneam de când eram copil mic să iau apă, băut. Am plouă. Apă de la Dumnezeu ați primit, nu uitați să-i mulțumiți. Aici e strada Căprioare, locul unde am locuit prima dată când am venit în orașul ăsta. Sau așa arăt eu în fața izvorului, de unde veneam să am apă. Două afară vine iarna, eu vă pup dulce, tare.